Salut, fraților! Azi ne jucăm car parking. Să vă arăt mașina mea cu un prieten de-al meu care e foarte bun la car parking, numai că n-are așa de multe mașini ca mine, dar are și el. Dar e și foarte stupid. Da, uite, aceasta este o să vă arăt toate mașinile mele. Și ne jucăm amândoi, da? Hai! Aceasta este mașina mea cea mai rapidă, adică cea mai rapidă mașină din joc, tunată. Bine, eu am o mașină, vedeți. Nu se vede, nu? O să vedeți ce mașină are și el după aia când intrăm în meci. Ok, o să vă arăt la final de videoclip. Acum să începem cu cea mai rapidă mașină din joc, adică aceasta. Și eu o să-mi iau o mașină care este nouță. Vrei să te uiți la o bătălie supremă? Și hai să ne jucăm într-o turare. Kevin, vrei să-ți iau o bătălie supremă? Cu Sirenet? Nu. Cu Sirenet? Cu Siren. Nu e ca Sirenet sau Siren? Eu o să-mi iau o mașină BMW. Da, o să vedeți. Acolo cu de-aia neagră cu verde. Vedeți voi? Uitați acest Foarte multe, uite, se aprinde 1030 la oră. Reși. Da. Unde te duci tu? Așteaptă-mă și pe mine. La țachi. M-a dus să repar eu. Bine. Ce mai începe? Rory's full. Mai începe. Rory's full. Trebuie să mai aștept noi și. Trebuie să aștept. Mama aproape mergea, dar e Rory's full. Și acum mai e. Ia. Ce-am vrea eu mașina asta? Ok. Rory's full. Ok, ieșim din nici pentru că trebuie să... Și trebuie să dai tu pe mine. Că vrem să ne întâlnim și nu putem că nu-i merge și trebuie să ieșim și să... Na. Acum trebuie să dau gen pe el. Nu l-ascultați. Nu dau acum. Mai încerc. Balahala. Nu mai dau, așteaptă cum să face verde. Ba nu. Am zis Romis. Acum trebuie să debași tu. Stai. Bagă-te. Și iese și dau pe tine. Acum o să ne jucăm. Acum, prieteni. Yay! Rareș. Ce? Să ne jucăm aprinserea. Da? Hai. Bine, hai. O să ne jucăm de aprinselea pe car parking. Oprește aici. Mani, ai primit bani. Ați cu unul cursă și Rory's full și mai încerc. Rory's full! Mai încercă de 100 de ori, de mai multe ori. Wow, ce viteză! Încercai de mai multe ori decât mine. Țachi. Mâna jos. Intră. Dă-i tu. Așa. Ne jucăm, prieteni!
Nu da. Gândim. Acum dai. Încerc. De ce așa cu gri? Cu gri. Că poate merge. Ăla are cu gri. Aia nu o să joc. Da, țachi. Nu să joc. Nu mai se vede nici ăla cu bu. Iau și tu ăla cu frost. Găsiți jocuri cu totul gratis. Și Da, le e pe- instalați? Nu, nu mi le instalez. Le văd pe tableta lui Bea. Gratis. Poți să le iei pe orice tabletă. Da. Ba da, iau. Am 6 minute de că filmez. Ok, hai. Mamă, uite. Uite filmez la asta. Luată ce? Ba, filmez joc, în joc. Da, mă. Atât, țachi. Ok. Țachi. Uia. Stai că eu să dau tren, dar să și du-te și tu la Boboș. Unde? La Boboș. Mamă, da. Grafica foarte proastă. Nu te aduci la Boboș? Ha? Te dai cu coșile tale. Du-te la Boboș. Ce, ți-e greu să vii? Eu mă duc să repar mașina. Facem o cursă. Noi? Da. Nu. Vedeți? Nimeni nu face cursă cu mine pentru că am mașina cea mai rapidă din joc. Da, prieteni. Rorihul. Rorihul. Ăștia de nici joc. Rorihul. Știu cine ești. De afară că te șterse din greșeală. Păi scrii tu 1, 1, 2, 3. A, gata. 1, 2, 2. Eu scrisei 9, 4, 2, 2. Ok, stați un pic. Ia uite! Da? Ia uite! Da, ca să te... Hai! Așa, așa. Te zice așa, nu? Cam atât a fost și cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de subscribe și de like. Pa, pa!